Ni, fuge după Cleo. Bella. Ai făcut nimica. Eu. Nu. Picat. Mi-a picat țâșnitoarea. Bella. Uite cum se uită și Rona, săraca. Și Cleo e aici, și el s-ar juca. Hop! I-a fugit, s-a urcat Cleo în copac. Hai să te trimit, Cleo, să te trimit la Alexandra. Cleo, Cleo, no. Uite frumos și cum stau amândoi. Bravo, uite cum o iubește. Iar lua jucăreia. Așa-i? Așa-i, Bella? Mami, mai fai un picuț? Ce ți este asta? S-a obosit. Obosit. Hai, Bella, ai obosit? Hai să te vadă Alexandra, tu ce vrei, Cleo? Cleo, Cleo, și tu vrei? Ni, ești aici, te vede Alexandra? Da, da, frumoasă, frumoasă. Uite cu Rona, hai, iubește pe Rona. Iai. Bravo. Trebuie făcut ceva. La circule. Da. Dai. La ham talent. Hop. Hop. Arunco, dar nu în sus. Să o vadă încolo. Na gata, s-a găsit jucăria. Și la revedere. Mami pleacă cu Bella. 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 Hai, tati. Hop. Na, mergeți în casă? Hai, tati. Na gata, se duce în casă. Te pupăm, Alexandra. Ni, hop. Hop, hop, heroina. Hop, hop, heroina. Gata, s-a dus.